Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în balanță. Să vedem despre ce este vorba. Încep cu partea de tranzite astrologice și mai apoi vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Vă mulțumesc pentru vizionare, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Luna octombrie este o lună specială pentru că, așa cum am menționat în emisiunile zilnice, este o lună de inițiere. Avem timp să ne punem în ordine gândurile și să ne încheiem activitățile începute, astfel încât să ne pregătim pentru o nouă etapă din viața noastră. Iar în acest sens vom vedea pe parcursul lunii cum tranzitele ne ajută să luăm cele mai bune decizii. Mercur își începe tranzitul prin Scorpion, iar pentru voi activează casa a doua. Mercur este planeta intelectului și a logicii. Scorpionul este arhetipul care transformă, regenerează și țintește exact în direcția care nu funcționează. În consecință, puteți scăpa de niște tipare disfuncționale sau de energie toxică sau de comportament neadecvat. În tot cazul, Mercur în Scorpion în casa a doua vă ajută să fiți foarte vigilenți și precauți în ceea ce privește cheltuielile voastre. Se pot lămuri niște situații din trecut. Este și o lună în care încet vă puteți reveni financiar. Veniturile voastre cresc, cât de puțin, dar cresc. Este o lună în care vă puteți organiza mai bine. Puteți pune acum niște baze solide în ceea ce privește viitorul, mai ales la nivel financiar. Mercur în Scorpion îți aduce și curajul de care ai nevoie pentru că această casă a doua, pe lângă bani, ne aduce în prim plan informații și despre stima de sine, despre lucrurile pe care punem noi preț. Mercur în Scorpion, oamenii repară și nu se grăbesc să cumpere lucruri noi. Este un fel de inamic al capitalismului, dacă mă întrebați pe mine, și tare aș vrea să îl am și eu personal pe Mercur în Scorpion în casa a doua, pentru că asta vă dă forță, să vedeți ce merită și ce nu. Pe ce merită să dau banii și pe ce nu. Să identificați exact valoarea, dar adevărata valoare autentică a lucrurilor pe care vi le doriți. Să vă cotați foarte bine în piață, să eliminați poate unii dintre voi acele locuri de muncă unde simțiți că vă luptați cu morile de vânt pentru a vă căuta noi locuri de muncă, unde să simțiți cu adevărat că efortul vostru este apreciat. La nivel de stimă de sine va lucra. Cu siguranță veți prinde încredere și vă veți simți mai împuterniciți să faceți anumite lucruri, curaj pe care poate anterior nu îl aveați. Vom avea o lună plină în Berbec, în semnul opus, Balanței, pe casa a șaptea, acolo unde avem relațiile, prietenii cei mai buni, partenerul de viață sau clienții dacă sunteți antreprenori. Luna plină închide, aduce o concluzie sau o posibilitate de remediere, iar Berbecul este semnul acțiunii, semnul începutului. În consecință, vă puteți detașa de un capitol vechi. Ceva se încheie, odată și pentru totdeauna. Și cu Mercur în Scorpion acum, aveți acel curaj și acea voință, acea putere interioară să spuneți și ce dacă. O iau de la început, sub o altă formă, pentru că mă transform. Sunt mai puternic ca oricând. Pentru unii dintre voi poate fi o nouă etapă în relația voastră, pentru alții dintre voi poate fi o schimbare a strategiei în afacerea pe care o aveți, poate fi vorba despre ceva ce se petrece în grupul vostru de prieteni, pleacă, se mută, ceva schimbări apar acolo după caz, sau poate fi vorba despre a opri o relație, pentru că vă dați seama că nu sunteți apreciați, că voi faceți singuri niște lucruri și că oamenii din jurul vostru doar așteaptă de la voi. Berbecul este un semn cardinal care inițiază, însă nu are și suficient de multă energie să susțină o relație, adică poate fi obositor pentru voi. Balanță, semnul din opoziția Berbecului. Este aer și foc, adică un fel de agitație care se poate încheia tocmai pentru că îl aveți pe Mercur în Scorpion în casa a doua și spuneți stop joc, nu mi mai bat capul cu lucruri inutile. Și vă va susține în acest sens Venus, care își începe tranzitul în Balanță prin casa întâi. Aici vorbim despre aspectul fizic, despre viața voastră, despre cum vă percep ceilalți și despre misiunea voastră în această viață. Venus este zeița iubirii, este guvernatoarea relațiilor și a banilor. Este guvernatoarea armoniei, să îi spunem așa. Voi sunteți arhetipul diplomației, al negocierii, al relațiilor unde toată lumea ar fi ideal să se înțeleagă cu toată lumea. Și asta puteți obține. Eliberare de conflicte.
cine vrea bine, cine nu, nu, fără să fie o nevoie deosebită să încercați să convingeți pe cineva că aveți poate dreptate. Este o lună în care vă puteți îmbunătăți aspectul fizic. Este o lună în care vă puteți ocupa mai mult de voi, de starea voastră de bine și de sănătate și de rutină. Este o lună în care puteți să vă modificați aspectul exterior, ceva ce ține de zona estetică a vieții, să pierdeți kilograme, să faceți mai multă mișcare, sau este o lună în care spuneți, vreau doar armonie. Realmente nu-mi mai bat capul cu ceea ce nu mă privește. Poate fi și o energie foarte magnetică pentru resurse, pentru finanțe, pentru a cunoaște pe cineva, sau puteți avea voi forță și un cuvânt de spus, acolo unde este cazul și unde aveți nevoie. În aceea zi, Pluto își reia mersul direct în Vărsător, pe casa a 5-a, și aici găsim iubirea, creativitatea, bucuria vieții, copiii, copilul interior, riscul, tot ceea ce vă face vouă o plăcere cu adevărat în această viață. Vărsătorul nivelează, egalează, egalitate, fraternitate, umanitate, prietenie. Pluto este guvernatorul Scorpionului. Tot ceea ce atinge transformă, fără discuție și drept de apel. Își reia mersul direct prin Vărsător. Nu este egalitate, nu este colaborare. Dacă ceea ce îți place înseamnă prea mult efort, nu mai merge, nu funcționează. Lucrurile în această viață trebuie să vină ușor, să funcționeze ușor, fără ca tu să te dai peste cap, fără ca tu să ieși din echilibru. Și asta vă va aduce foarte, foarte multă liniște. Fie în relația de iubire se întâmplă ceva, pentru că avem și acea lună plină în Berbec pe casa a 7-a, fie în legătură cu ai voștri copii, parcă vă sar în ajutor, parcă există o apropiere mai mare, fie este vorba despre a vă înțelege copiii ca pe cel mai bun prieten. Ai asculta, asta de vorbă, pentru că asta implică ceva ce are ecou în viitor. De asemenea, cu Pluto pe casa 5-a pentru următorii 19 ani de acum înainte, va exista o transformare totală în ceea ce privește percepția voastră despre cum iubiți, pe cine iubiți, posibilitatea să vă vindecați, să vă maturizați, să vă transformați în permanență. Apoi avem luna nouă în Balanță, voi veți fi preferații și răsfățații acestei luni octombrie, pe casa 1, unde începe ceva. Voi luați o hotărâre importantă, voi vreți să schimbați anumite lucruri, voi aveți de rezolvat anumite lucruri și toate ușile vă vor fi deschise. Tot ceea ce privește viața voastră la nivel general poate fi îmbunătățit acum, pentru că aveți această șansă, nu irosiți, nu pierdeți timpul. Apoi soarele intră și el în Scorpion pe casa a 2-a, mai multă forță la nivel financiar, mai multă încredere că lucrurile își pot reveni, o forță nebănuită, luciditate mentală, să negociați mai bine, să fiți mai atenți la partea financiară, sau poate unii dintre voi veți avea așa un fel de mică obsesie, de atenție îndreptată, conștient către zona financiară, pentru că vremurile actuale o cer. Însă nu veți rămâne fără resurse, trebuie doar să fiți foarte atenți, să cercetați în ce vreți să investiți, pentru că aveți în această perioadă abilitatea de a identifica exact ce funcționează și ce nu, ce merită și ce nu. Apoi în aceea zi, Neptun, care este deja în retrogradare, mai face un pas înapoi pentru ultima dată, pentru foarte mulți ani, în Pești. Deci retrograd fiind, intră înapoi în Pești, pe zona casei a 6-a, unde avem rutina, unde avem sănătatea, colegii de la locul de muncă, activitatea profesională, animalele de companie sau mentorii. Poate reveni în viața voastră un mentor sau poate fi vorba despre faptul că acum vă reevaluați viața, gândirea, criteriile, tot ce ați gândit voi anterior și vă dați seama că poate nu ați fost obiectivi sau poate ați depins foarte mult de alți oameni, fără să vă dați seama că, de fapt, până acum și în realitate, voi ați avut răspunsurile corecte și potrivite. Și asta sigur că vă dă putere și încredere să vă simțiți mai bine sau să faceți acele lucruri pentru care poate anterior cereați sfatul. Neptun este arhetipul spiritualității, dar și al iluziei și al decepției, iar Peștii au legătură cu empatia, cu jertfa, cu sacrificiul. În consecință, puteți să vă dați seama unde m-am jertfit sau unde am făcut eu un sacrificiu doar ca să le fie bine celorlalți, dar mie de fapt nu mi-a fost. Mai poate fi vorba și despre faptul că puteți identifica în rutina voastră obiceiurile care v-au ținut pe loc. Nu v-au permis să progresați sau nu v-au permis să aveți foarte multă încredere în voi.
Ați avut o imagine distorsionată despre voi, despre viață, despre locul de muncă și despre câți bani puteți avea în această viață. Se închid niște activități, niște acțiuni care datează de prin 2007 încoace. Și nu în ultimul rând, vorbim despre un nou tranzit al lui Mercur spre sfârșit de lună, intră în Săgetător pe zona casei a treia, unde vă împuternicește. Logica se întâlnește cu concluzia. După foarte multă cercetare, acum sunt absolut sigur că ceea ce am cercetat și concluzia la care am ajuns este una corectă. Casa a treia are legătură cu comunitatea, gândirea, intelectul, logica, partea, zona comercială a vieții, tranzacțiile comerciale, drumurile pe distanțe scurte, drumurile pe care le faceți până la locul de muncă, cursurile, studiul, ciclul primar al vieții sau frații, surorile, tot ceea ce are legătură cu familia extinsă, vecinii, cartierul, comunitatea. În acest sens, ar putea, spre sfârșit de lună, să fiți mai implicați, mai ocupați, fie cu frații, surorile, fie să fie nevoie să faceți niște drumuri, fie să începeți niște cursuri, fie să vă apucați de studia ceva anume. Fie poate fi vorba despre închirieri, despre vânzări, despre o activitate care implică zona comercială, pentru că, vă reamintesc, am avut luna plină la început de lună pe zona casei a șaptea. Ceva se poate schimba și se poate schimba în bine, pentru că Mercur în Săgetător vă ajută să atingeți o minte înaltă, o viziune complexă și profundă asupra lucrurilor care vă sunt de interes în această viață. Puteți cunoaște pe cineva, să începeți să vă faceți prieteni sau să vă găsiți un partener de viață în comunitate, printre vecini sau prin intermediul familiei extinse. Să vedem mai departe ce ne spune și oracolul. Buchetul, succesul, înțelepciunea, o lună care va aduce bucurie, satisfacție personală, să știți. Bucuria poate fi definită în fel și chip, fiecare după cum îi atribuie valoare. Însă este o lună la nivel general în care veți fi foarte creativi, în care puteți avea parte de frumos. Pur și simplu de frumos. Apreciere. Sigur că voi veți avea tranzite pe casa întâi, unde o veți avea pe Venus, unde veți avea luna 9 din balanță, aici avem casa a noua din astrologie, casa străinătății, poate fi vorba despre o decizie de relocare, despre ceva ce implică partea juridică, o credință mai veche care acum se schimbă, o luminare a minții, sau despre niște studii foarte nișate, foarte aprofundate, schimbarea domeniului de activitate cu altul foarte nișat, o grămadă de lucruri bune pe care le puteți experimenta pe parcursul acestei luni. Avem un copac, sănătatea, Saturn și magnetul. Foarte interesant. Saturn este și el în acest moment în retrogradare în Pești, pe zona de sănătate sau pe zona locului de muncă, a rutinei, unde vă cere să vă schimbați, să scăpați sau să vă eliberați de o rigiditate, de un fel de a fi, de viață așa cum este ea, pentru că sunteți foarte prinși în rutină și nu aveți capacitatea să vedeți nimic în afară. Vă învârtiți într-o roată și aveți această oportunitate să atrageți mai multe lucruri frumoase, bucurie, fericire, satisfacție profesională și personală, doar că trebuie să vă opriți puțin, să zăboviți puțin. O lună de atracție, o lună în care, așa cum am spus, puteți să atrageți pe cineva, îl aveți pe vino încoace, în orice domeniu, la orice nivel. Iar copacul ne vorbește despre sănătate și despre creștere personală. Saturn v-a oprit din această creștere. Pentru unii dintre voi poate fi intervenția lui Saturn, acolo unde există, la nivel de sănătate, ceva galopant, ceva care crește, fără ca voi să puteți controla simptomele. Să spunem că de la o banală durere de cap ați ajuns la migrene zilnic. În acest sens și în această perioadă puteți identifica de unde vin migrenele, le puteți opri. De asemenea, este o perioadă pentru a deveni mai flexibili, mai maleabili, la negociere, stăm la discuții și ne dăm seama ce funcționează, ce nu, ce ne place, ce nu, la orice nivel. O lună cu foarte multă claritate, sigur că nu vin de la sine toate aceste lucruri, este un potențial pe care îl puteți activa sau nu, în funcție de munca pe care o depuneți, de voința voastră, de intențiile voastre. 6 de monede. Asul de monede.
Asul de spade, moartea și 2 de cupe. Mi-aș fi dorit să fiu balanță. Sunt berbec, dar uite că în această lună mi-aș fi dorit să fiu balanță. Foarte frumoasă energia pentru voi. Este o perioadă în care lucrurile se schimbă. În primul rând pe zona relației de iubire, unde v-ați jucat de-a copiii. Acolo unde relațiile sunt la un nivel foarte imatur, acolo lucrurile se pot transforma și se pot schimba. Ori avansează, ori totul trebuie discutat pentru a lua hotărârea aceea importantă de care poate anterior v-ați ferit. Ori lucrurile se îmbunătățesc, ori fiecare își vede de treaba sa, de drumul său în această viață. Este o posibilitate aici pentru unii dintre voi de cerere în căsătorie, de relație mai bună, de mutat împreună, schimbat cartieri, vecini și așa mai departe. Pentru alții dintre voi este o lună în care ceva progresează, nu mai sunteți la mâna cuiva, nu mai depindeți de ceva anume. Sau poate acum vă dați seama că de fapt aveți putere și că nu depindeți de nimeni și de nimic. Până și la locul de muncă, nu depindeți de el. Mai există și alte locuri de muncă. Pe zona planului financiar este o lună în care vă schimbați punctul de vedere. Poate cereți un sfat cuiva, pentru că veți avea tranzite pe casa a 6-a și s-ar putea de această dată să vă luminați. Să fie o persoană care vă deschide ochii, care vă sfătuiește pe zona financiară, în afaceri, poate la nivel medical sau poate pur și simplu. Un sfat despre viață care vă ajută să creșteți personal și să aveți o viziune mai amplă asupra lucrurilor. O conversație, o afacere, un nou loc de muncă, o semnătură foarte importantă care schimbă pentru voi în această lună regulile jocului. O lună extrem de bună. Ceva ce se încheie va duce foarte multă fericire. Vedeți, avem aici un șoricel și un lenormand. Șoricei în general mănâncă, distrug. Însă asul de spade este peste nivelul șoricelului de înțelegere sau de atingere. Este ca și când vă înălțați, mergeți înainte pe drumul vostru și vă poate ajunge doar acea persoană sau vă pot ajunge doar acei oameni care se ridică la nivelul vostru. Aveți această posibilitate de selecție naturală a lucrurilor care contează față de cele care nu mai sunt de actualitate pentru voi sau care nu contează. Un fel de discernământ absolut în această lună și asta este foarte benefic pentru voi. La nivel de sănătate, atenție la sistemul osos și la alimentație, pentru că s-ar putea să conștientizați că ați acumulat kilograme în plus, dar din cauza stresului. Acela este cortizolul, este adrenalina, foarte mult stres, care desigur că se vede în corpul fizic, pentru că oamenii când se îngrașă, de fapt există un proces inconștient prin care își doresc să fie puternici, atunci când intră într-o încăpere, să aibă cumva stabilitate, să fie văzuți, sau dacă se întâmplă niște lucruri provocatoare pentru ei, să nu fie ușor de doborât. Și uite, așa oamenii pot slăbi, ulterior pot pierde kilograme dacă conștientizează ce v-am spus aici. Turnul. Se rezolvă ceva la nivel financiar. Este un eveniment surpriză extraordinar de bun care vă deschide o nouă ușă, o nouă direcție, o nouă cale. Aici este Uranus în Gemeni. Uranus a fost în Taur. S-au întâmplat niște lucruri începând cu anul 2018 încoace, lucruri care se încheie, pentru că de acum înainte trebuie să vă ridicați gândirea, să vă elevați la nivel intelectual, să spunem așa, pentru a atinge o octavă superioară, pentru a intra pe o frecvență a geniului și aveți această capacitate. Poate fi vorba despre ceva activități sau situații în legătură cu familia extinsă, frați, mătuși, veri, surori, etc. Înțelegeți voi, neamul și cunoștințele sau neamul și familia extinsă, dar prin alianță, pe care de acum înainte îi lăsați deoparte, cu care se încheie acele conflicte sau le încheiați voi, de fapt, pentru că nu vă mai pasă sau conștientizați că nu merită. De asemenea, pot fi ceva schimbări pe zona de imobiliare, o veste neașteptată, o achiziție extraordinar de bună la care anterior nu vă gândeați. Uite, ceva provocări, ceva certuri sau ceva lucruri unde anterior ați avut provocări se pot încheia acum. Aflați niște lucruri și în sfârșit se face dreptate într-o anumită situație.
posibilitatea să o luați de la început, posibilitatea să planificați mai bine ceva anume. Practic aveți așa, în această lună, două alternative, să vă schimbați viața sau să rămână exact cum este. Eremitul și Fecioara. Pentru aceia dintre voi care aveți cu siguranță aspecte în Fecioară, pentru că sunteți semne vecine, dacă îl aveți pe Mercur în Fecioară, lucrurile vor fi mai liniștite și se vor derula mai lent. În timp ce dacă îl aveți pe Mercur în Scorpion, având în vedere că Mercur este în Scorpion acum prin tranzit, nu veți mai sta la discuții. Lucrurile se vor derula rapid și veți avea încredere în toate deciziile luate. Poate fi vorba despre faptul că nu veți mai insista într-o anume direcție. Veți conștientiza unii dintre voi că acea ușă s-a închis, dar alta se deschide. Și e una mult mai bună, mult mai benefică, mult mai mare. Și 4 de bâte. Iar pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o hotărâre care are legătură cu relația voastră. Luați o hotărâre sau vă luminați, ajungeți la o concluzie în ceea ce privește relația. Așa nu se mai poate, trebuie să discutăm. Dacă nu vrei să discutăm, dacă nu înțelegi asta, atunci eu îmi văd de viața mea. Și uite, 4 de bâte vă oferă posibilitatea și confirmarea că nu veți rămâne singuri. Doar că dacă rămâneți în această relație, sunteți sub lecția lui Saturn. Acolo, desigur, unde relația este disfuncțională, pentru că asta ne arată Mercur în Scorpion pe parcursul acestei luni, unde lucrurile nu funcționează. Uite, n-ai avut niciodată nevoie de aripi ca să zbori, niciodată nevoie de aripi ca să te înalți, ești mult mai puternic decât crezi. Și avem din nou acest simbol al turnului, casa 8-a a lui Saturn, datorii, credite, zona de intimitate, contracte karmice mai vechi, acolo unde simt eu că datorez ceva cuiva. Se pot încheia acele datorii, asigurări de sănătate, intimitatea, psihologia. Sau pot înțelege cum, de fapt, de-a lungul timpului, gândurile mele m-au sabotat. Sau oameni care s-au folosit de anumite lucruri pentru a mă sabota, pentru a mă păcăli, din cauza că erau geloși sau din cauza că așa erau ei, pur și simplu neloiali, necinstiți sau rău intenționați. Iar aici avem biblioteca, cunoașterea înaltă, să îți preiei controlul asupra narativei, numărul 22. Omul în această viață are fix cât crede că poate. De asemenea, 22 este un număr care construiește, iar pentru voi această lună vine cu acel moment de răscruce. Construim sau lăsăm lucrurile așa cum sunt și fiecare construiește separat, în orice aspect al vieții voastre. La locul de muncă poate fi o promovare, pot fi niște cursuri, pot fi niște examene, pot fi niște atestate pe care să vi le luați pentru a obține un loc de muncă mai bun. La revedere viață veche, bine ai venit viață nouă. Acele crize despre care vorbeam zilele trecute aici pe canal, în emisiunile zilnice, ne bat la ușă, se activează în această lună și fiecare va avea posibilitatea să decidă pentru sine ce vrea să facă cu viața sa și ce nu. Practic, voi sunteți în acest moment de răscruce de drumuri, unde ori întoarceți spatele informațiilor, lucrurilor pe care le puteți schimba în această viață, pentru că vă trage înapoi zona de confort, ori ieșiți din povestea vieții voastre, din rutina voastră, pentru a vă transforma, pentru a face mai mult, pentru că aveți această capacitate interioară să faceți mai mult. Pentru unii dintre voi există aici un potențial în care oameni din trecut se întorc înapoi în viața voastră, vă caută, încep să vorbească dulce, mieros, iar voi acum să fiți vigilenți și să vedeți dacă le mai permiteți să fie prezenți în viața voastră sau nu. Iar pentru alții dintre voi există o posibilitate să vă priviți cu alți ochi și să întâlniți pe cineva pentru a nu mai fi singuri. Este acea lună în care să cerneți cu foarte multă obiectivitate, listă pro și contra, ce am, ce pot avea, ce e bine, ce nu funcționează. Și acolo să trageți linie și în funcție de ce concluzie reiese din mica voastră analiză, să luați o hotărâre. Pentru că asta se întâmplă pentru noi toți. Este o lună de bilanț pentru voi, în urma căreia sigur că puteți fi mai fericiți. Se închide ceva pe un ciclu de 9 ani. Se trage linie, uite, 9 și 8. Facem un pas înapoi, vedem ce ne stresează și eliminăm stresul acela din viața noastră.
O informație care vă eliberează, o concluzie la care ajungeți care vă poate elibera, care vă poate ajuta să vă însănătoșiți, care vă permite pur și simplu să accesați prosperitatea. Uite, prosperitatea. Pentru alții dintre voi pot fi afaceri la nivel internațional sau să fiți atenți la piață, la ce se întâmplă în întreaga lume atunci când faceți o investiție. Pe de altă parte, este foarte important ca pe parcursul acestei luni să învățați sau să o luați de la început, să vă actualizați nivelul de cunoștințe, informațiile pe care le aveți pentru a deveni indispensabil, de neînlocuit într-o anume situație. Să mai încercăm o dată, cineva care, uite, vă caută, vorbește frumos, mieros, promite lapte și miere, iar voi va trebui să vă gândiți dacă este cu adevărat lapte și miere sau o fostă otravă îndulcită. Pentru alții dintre voi este o lună de elevare, este o lună de ascensiune la orice nivel. Uite, Venus pe casa întâi vă ajută cât timp tranzitează balanța. O lună foarte, foarte bună pentru voi, iar inițialele sunt X, H, N, G, V, A, L, I și Q. Avem aici un Valentin, o Valentina, adică o jumătate. Un îndrăgostit și o îndrăgostită. Mai avem un nume, Alin. Poate fi vorba despre o persoană foarte pedantă, o persoană care în permanență a vrut mai mult decât putea avea, ori voi ați cheltui mai mult decât puteați produce, ori este vorba despre faptul că în această lună vi se alină sufletul, se remediază o situație care a fost complicată. Axa aceasta a relațiilor va fi foarte importantă pentru voi, dar și axa financiară, relațiile și partea financiară a vieții, pentru că, uite, este vorba despre responsabilitate. S-ar putea ca unii dintre voi să fie avut lângă voi parteneri care au fost foarte interesați de relațiile cu voi din punct de vedere financiar. Și acum să identificați oportuniștii, să le spunem așa. Pe de altă parte este o cale, se deschide o cale, un bulevard, o rută, o nouă direcție pentru voi, dar în urma unor concluzii, în urma unei decizii pe care o luați voi singuri. 5 ani. Ori cu 5 ani în urmă, ori peste 5 ani, ori un plan pe termen mediu și foarte lung. De asta, marea voastră majoritate ar fi indicat să vă ocupați. Pentru alții dintre voi este vorba despre o casă, despre case. Ceva ce are legătură cu o casă sau cu piața imobiliară, cu niște imobile, cu o autoritate. Și acele lucruri pot apărea în atenția voastră și în funcție de cât de organizați, structurați sunteți, de cât de responsabili sunteți sau vă asumați niște lucruri, cu atât mai repede rezolvați acele lucruri. Un geniu, niște idei foarte bune care vă pot apărea în această lună sau este vorba despre a nu mai aștepta miracole din exteriorul nostru pentru că noi ni le activăm singuri. Ceva ce merge foarte, foarte fluid și la nivel financiar, dar la nivel de credință. Se produce în voi o schimbare, pur și simplu. Lumea, se încheie ceva. Ori trebuie să aveți curaj să încheiați ceva. Uite, aici sunt oameni vanitoși. Ori din orgoliu se întâmplă niște lucruri, ori aveți ceva conflicte, provocări cu niște oameni foarte orgolioși. Și decizia vă aparține. Mai țineți prezente acele conflicte sau nu? Atenție la viroze pe parcursul acestei luni, la tot ceea ce implică sistemul osos, dar și sistemul respirator, ca și conflicte, ca și provocări medicale și nu în ultimul rând, atenție că se ia. Tot ceea ce experimentăm în această viață se preia, s-a preluat, am preluat. Vreți o viață bună, o viață de succes? Să stați în preajma unor oameni buni care au succes. Pentru că totul se ia, totul este contagios. Dacă stați lângă niște oameni care se plâng, în consecință veți vedea viața doar prin acel egregor al lucrurilor
mai puțin favorabile, mai puțin fericite. Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!